Frumoși mei Capricorn, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna martie, etalare bonus cu mesaje în plus pentru voi. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă invit pe noul canal pe care l-am deschis și pe care am postat un singur material deocamdată. După cum știți, eu am o problemă cu timpul. Da, însă vreau să fac vreau să fac materiale separate pe celălalt canal. Nu vom face nici tarot, nici astrologie, vom face psihologie, da? Așa că vă invit și pe voi acolo, dacă aveți plăcere. Și acolo, primul material a fost doar așa un soi de catarsis pentru mine. Dar na, vă las să-l descoperiți. O să vă las linkul în descriere. Numele canalului este Fără Mască, așa cum știți că sunt pe șleau, așa vom face materiale pe șleau și acolo. Fără mască în paralel cu viața, așa se numește canalul, așa că îl puteți găsi ușor. Și începem, dragi Capricorni. Respect pentru voi, primul mesaj. Mindfulness acum și aici, ok, și recunoștință, foarte tare. Avem autovalorare. Dragii mei, parcă nu mai pleacă odată de la voi acest mesaj de autovalorare. Pentru unii dintre voi tot se repetă aceleași mesaje la infinit și la infinit. Eu nu știu ce să zic. Nu vreau nici să continui să o iau, nu știu, așa, să continui să fiu la fel de directă, pentru că, na, mesajele se repetă pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi vorbim despre anumite mesaje care, hai să spunem așa, bine, anumite mesaje, aceste mesaje vor să vă spună să fiți, hai să spunem așa, mai atenți, pentru că acum și aici înseamnă acum. Acum, domne, în prezent, în viața mea. Acum în viața mea ce am? Ce dețin? Dețin respect față de mine, față de tot ceea ce mă înconjoară, prietenii mei, nu știu, colegii mei de la muncă. Sunt o persoană respectuoasă, mă respect pe mine, mă valorez cu adevărat pe mine. Da, cu adevărat, da? Deci nu vorbim despre, nu, eu mă iubesc, eu nu știu. Nu, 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 cu adevărat, să se vadă în viața ta. Acum și aici trebuie să se vadă acest respect de sine, această iubire de sine. Da? Se vede în tine, acum și aici, vreun soi de schimbare în ceea ce te privește pe interior. Ești mai liniștit, ești mai, hai să spunem, împăcat. Pentru că recunoștința, nu? Cuvântul recunoștință sună așa, tradus direct, fără niciun fel de alte cuvinte, ornament, înseamnă să fii mulțumit cu ceea ce ai. Ești într-adevăr mulțumit cu ceea ce deții în momentul de față, respecti ceea ce, sau ai respect, valorezi, da? Respectul înseamnă valorezi. Valorezi ceea ce ai în acest moment din viața ta, în acest prezent. Ești împăcat cu tine, cu tot ceea ce ai trăit. Ai ajuns la acest nivel. Dacă ai ajuns la acest nivel, aici vorbim într-adevăr despre iubire și valorizare sau autovalorare reală pentru unii dintre voi. De ce insist pentru unii dintre voi? Pentru că aici avem măscuța. Unii dintre voi pare că da, vă valorați, vă respectați, nu știu, pare, dar este doar o aparență. De-aia spun, acum și aici, dragă Capricorn, cu adevărat ești împăcat cu absolut tot din viața ta. Nu trebuie să fii recunoscător. Atât, doar să fii împăcat. Cu adevărat. Mai departe.
Ok. Avem steaua. Crede că vindecarea se va produce. Nu știu ce vrea să spună. Vindecare, nu neapărat vorbim despre vindecarea unei boli, este despre vindecare sufletească, poate să fie, de ce nu? Regina de cupe. A-ți onora emoțiile este una dintre cele mai înalte forme de îngrijire de sine, de iubire de sine. Este foarte ok, dragii mei, să ne... aici zice onora emoțiile, să îmi onorez, să recunosc, da, Domne, asta este ceea ce simt, asta este ceea ce am simțit, asta este, da? Deci nu îmi condamn emoțiile. Dacă eu acum simt tristețe, recunosc că sunt tristă. Simt dezamăgire, recunosc că sunt dezamăgită. Simt ură, recunosc, băi, îmi vine să rup capul lui Xulescu, da? Aici e vorba despre ok. Cu cât mai mult îți recunoști emoțiile în acum și aici, nu alea din trecut, nu alea care credem că le vom avea pe viitor, acum și aici. Atâta timp cât eu mă tratez cu respect pe mine și cred, steaua înseamnă credință, da? Aici zice crede că vindecarea se va produce. Atâta timp cât mă respect, cred că dacă reușesc să îmi recunosc aceste emoții, fie ele pozitive, negative, cu atât mai mult se întărește în mine acea iubire de sine, dacă vrei. Da? Cu atât mai mult mă voi simți mai împăcat cu cine sunt, îmi voi valida emoțiile, bineînțeles, nu le mai ascund, nu le mai arunc la gunoi sau mă fac că nu le văd. Aici totul este în sinceritate. Steaua înseamnă adevăr, sinceritate și așa mai departe. Da? Regina de spade, nu îndrăzni să cobori vocea pentru nimeni, spune acest card. Ok. Acum, eu vreau să fac așa o paranteză pentru că știm foarte bine, niciun Capricorn nu e ca celălalt, niciun Leu nu e ca celălalt, niciun Scorpion nu e ca celălalt, nimeni nu e ca celălalt. Toți suntem unici în felul nostru. Ideea este următoarea. Regina de spade și regina de cupe sunt două energii total antagonice. Pentru că una este foarte emoțională și dependentă sau atașată sau se atașează foarte repede din punct de vedere emoțional, iar cealaltă este gheață, este frozen. Da? Așadar, ce facem aici cu aceste două energii antagonice? Asta la altă e mentală. Cu spadele sunt mentalul nostru, da? Mentalul la rece, ca să ne înțelegem, frozen, da? Nu îndrăzni să cobor vocea pentru nimeni, ne poate face să înțelegem că trebuie să fim mai cu cojones, mai răi, mai... Ok. E foarte ok să fim mai răi în momentul în care eu îți spun cu respect. Eu în momentul în care mă enervez, de exemplu, pe cineva sau mă deranjează cineva pentru că m-a atacat, eu nu mă iau de lume ca boala de omul sănătos. Nu. Dacă cineva mă atacă, eu trebuie să mă protejez. Nu îndrăzni să cobor vocea pentru nimeni. Aici e vorba despre ok. Eu îți pot spune cu atât de multă dulceață pe buze, regina de cupe și regina de spade, da? Îți pot spune cu foarte multă răceală, dar cu foarte multă amabilitate să te duci undeva, puncte, și să-ți placă să te duci acolo. Pentru că ți-o voi spune într-un mod foarte elegant. Ok? Asta nu înseamnă că trebuie să... Acest mesaj al reginei de spade, nu îndrăzni să cobor vocea pentru nimeni, nu înseamnă că eu trebuie să mă facă să înțeleg că trebuie să fiu un animal rănit, care a suferit și care aruncă numai țepi, da? Ca un arici. Nu. Înseamnă acel respect cu adevărat de sine, în care, Doamne, dacă mai violentat, că tot vorbim aici de cuvinte inventate din partea mea, dacă ești într-un fel sau altul invaziv cu mine și nerespectuos, păi nu mă rămâne altceva decât să nu cobor vocea, nu-i așa?
dar aici ți-o spun cu dulceață pe buze. Cam asta e combinația, într-un fel sau altul. Dacă ai un adevăr de spus cuiva, steaua înseamnă adevăr, eliberare, sinceritate, vindecarea. Ce înseamnă? Mă vindec de tot spunându-ți anumite lucruri, însă întâi pun punctul pe I, pe emoțiile mele, ce se produce în mine în momentul în care pe mine mă apucă pandariile în legătură cu ceea ce tu mi-ai spus sau mi-ai făcut. Îmi onorez emoția. Dacă n-ar exista legea, probabil că ți-aș face altceva, dar cum am o minte în cap să gândesc la rece, da, evaluez ceea ce simt și ca să mă pot vindeca de ceea ce tu mi-ai făcut, îți voi spune anumite lucruri așa, cu punctul pe I, însă într-un mod cu zâmbetul pe buze, ca să pricepi că nu vei mai avea ocazie altădată să mai faci ceea ce ai făcut. Da? Și atunci, bineînțeles că este inevitabil ca în mine să nu se producă o anume eliberare sau vindecare. Nu înseamnă că trebuie să mă transform din un suflet foarte mare, pentru că asta se înțelege aici, mă transform dintr-un suflet, o persoană minunată, inimoasă și generoasă și, da, cu zâmbetul pe buze mă transform într-un cub de gheață în care nu fac altceva decât să îi congelez și pe ceilalți cu atitudinea mea și cu modul meu de a mă comporta. Pentru că regina de spade a fost cândva o regină de cupe care a iubit și a suferit și din cauza suferinței a devenit rece și tăioasă. Dar nu trebuie să ajungem până acum. Este despre mindfulness. Hai să fiu acum și aici conștientă de toate acele lucruri care încă nu le-am vindecat și care țin foarte mult de faptul că ori m-am simțit înjosită, lipsa respectului înseamnă înjosire, ori am fost minimizată, ori am fost, nu contează în ce fel. Ok, onorez aceste emoții pe care le am, dorința mea care, nu știu, într-un fel sau altul iese involuntar, în care mi-aș dori să-ți fac altceva, dar asta este, există legea și cu zâmbetul pe buze va trebui să învăț să spun ce am de spus, dar nu să mă transform într-o persoană tăioasă toată viața mea sau foarte radicală aici, regina de spade foarte radicală, da? Foarte critică, foarte așa, nu mișcă nimeni, da? E un pic, hai să o numim teroristă. 3 de monede avem la capătul cărților care spune așa: munca în echipă face ca magia să funcționeze. Dragii mei, și pe canalul ăsta pe care l-am deschis separat, vom vorbi profund despre foarte multe lucruri care se înțeleg greșit din cauza minunaților ăstora care fac, nu știu, materiale pe YouTube care au legătură cu mintea umană și cu comportamentele noastre și sunt înțelese foarte greșit. 3 de monede este cartea echipei și trebuie să înțelegem că noi ca oameni nu suntem făcuți să trăim în continuare în peșteri singuri. Avem nevoie să socializăm, avem nevoie de momente plăcute, avem nevoie să simțim căldura altui suflet lângă noi, avem nevoie de chestiile astea, suntem animale sociale, nu putem să trăim izolați. Regina de spade se izolează și stă singură acolo în castelul ei și nu vrea să vadă și să audă de nimeni. Nu trebuie să ajungi să mai iubești pe cineva dacă asta este ceea ce cel mai tare doare pentru unii dintre voi. Nu, trebuie doar să înveți să fii caldă când trebuie să fii caldă ca persoană și rece când trebuie să fii rece, dar e o combinație pe care probabil mulți dintre voi trebuie să o învățați. Nu trebuie să fiu doar caldă sau doar rece, trebuie să învăț să lucrez în echipă cu ceilalți. Cei ce mă respectă îi voi respecta, cei ce nu mă respectă îi voi pune la punct. Atât, nimic mai mult. Cam asta este ceea ce eu simt că vor aceste mesaje să scoată în evidență, pentru că este vorba despre faptul că tu ai nevoie să îți
asumi într-un fel sau altul respectul față de propria ta persoană și față de prezentul, comportamentul tău din prezent, ca să existe alt efect sau alte consecințe în viitorul tău, ca să te poți vindeca de tot ceea ce s-a întâmplat până acum în viața ta. Da. Bun, mai departe. Îngerii iubirii, să vedem. Exprimă-ți iubirea. Na. Separare. Ok, wow, una caldă și una rece. Și împăcare, foarte tare. Lună de miere, dragii mei, pentru cei care aveți o relație aici, poate să fie vorba despre hai să zicem așa, nu știu dacă neapărat separare la nivel de separare, ne despărțim. Cred că pentru unii dintre voi au existat probleme în relație care au legătură cu lipsa respectului, aș spune, este prima carte care a ieșit. Are legătură cu atașamentul, are legătură cu dependențele emoționale, adică sunteți dependenți emoțional unul de celălalt, dar aici nu se pupă cu lipsa respectului sau e doar respect și atașament emoțional între voi doi. Unde e iubirea aici? Se cere exprimarea iubirii. Unde este? Pentru că unii dintre voi probabil că aveți aici deja instalat îmi vine să spun, în momentul prezent al vieții voastre, evaluați, așa mi este mesajul, evaluați despărțirea de persoana de lângă voi. Sau ea evaluează despărțirea de voi, nu am de unde să știu, se poate citi viceversa. Aici e despre, ok, stați așa, hai să vedem ce se află în sufletul vostru ca sentiment față de persoana de lângă voi. Mai există sentimente în legătură cu partenerul de viață, mai există dorință, steaua e dorință, este împăcare, da. Mai există dorința de a vrea să reparați, da, vindecarea despre care vorbeam sau despre care vorbește Cartea Stelei. S-a tăcut și s-au înghițit anumite lucruri fără să fie puse pe masă cu adevărat. Regina de Spade nu mai coborâ vocea, adică nu mai tăcea. Și practic e ca și cum, nu e că mă dau bătut aici, că nu știu dacă e vorba despre mă dau bătut că n-am cu cine și mai bine mă despart. De ce nu spui ceea ce simți? Aici e vorba despre a exprima ceea ce simțiți. Exprimați-vă emoțiile. Acum și aici ia-ți partenerul, pune-l pe scaun lângă tine și îi spui, uite, te văd așa, te simt așa, eu mă văd așa pe mine, simt asta. Ce vreți în relația asta? Pentru că aici, ideea unei separări, fără să se vorbească într-un mod profund emoțional despre ce se întâmplă între voi doi, fără să faceți această echipă care face magia să funcționeze în relații, da? Când suntem unul pentru toți, cum se zice, și fără să fie pus punctul pe i și fără să se spună ceea ce nu s-a spus, nu putem să luăm o decizie, hai să o numim așa, rațională doar și să zicem, las, mai bine ne separăm că decât să ne batem capul mai tare sau să ne încurcăm unul pe altul, mai bine. Nu, pentru că următorul mesaj este împăcare. Aici aveți toate șansele să reparați, să vindecați ce s-a întâmplat între voi atâta timp cât implementați, poate asta lipsește în relația voastră, un anume respect emoțional, respectul spațiului, respectul ideilor, poate gândiți diferit, simțiți diferit. De ce să nu încercăm să vedem, Doamne, ce cu adevărat s-a adunat aici în relația asta sau ce cu adevărat se întâmplă? Pentru că aici avem împăcare și avem luna de miere. Când a fost ultima oară când voi doi v-ați dedicat timp doar vouă și atât?
Nu casei, nu cumpărăturilor, nu copiilor, nu datorilor, nu facturilor, nu a vouă. Când a fost ultima oară când v-ați dedicat timp? În loc să decideți să vă despărțiți doar așa, gândind la rece, mai bine implicați-vă sufletul acum și aici și vedeți ce, hai să spunem, ce se întâmplă cu adevărat. Cuvântul adevărat aici este foarte important. Da. Pentru cei singuri. Dragii mei, ce se întâmplă în viața voastră sentimentală acum și aici? Lăsați trecutul în pace. Ce se întâmplă acum și aici? Sunteți singuri, ok, aici vorbim despre cei singuri. Cât de mult preț puneți pe voi, cât de mult vă valorați, cât de mult vă respectați. Cum vă exprimați din punct de vedere, nu știu, așa sufletesc, da? Care e dinamica voastră pe care o aveți în relații? Pentru că în momentul în care intrăm într-o relație, unii dintre noi tindem să, nu știu, ne punem sufletul pe tavă, alții dintre noi suntem extrem de reci, ca și cum eu am venit la date, dar stau așa și te evaluez din cap până în picioare să văd cam ce-ți poate capul și cam ce interese ai tu la mine, care e atitudinea fiecăruia dintre voi, pentru că nu înseamnă această atitudine, da, de frozen, nu este respect de sine și nici nu poți să ai pretenția ca celălalt să te respecte când te vede cu o atitudine de genul ăsta. Ce facem? Este momentul adevărului, Steaua vine cu momentul adevărului și cu vindecare. În momentul în care eu văd, conștientizez, da, care este atitudinea mea când intru într-o relație, când cunosc pe cineva, atunci, bineînțeles că hai să spunem că îmi rectific, dacă vrei, comportamentul și îmi dau seama că dacă acum, în acest moment al vieții mele, sunt singură pentru că ori nu am această idee de echipă care vorbește optul de monede, ori eu nu am participat într-un mod real, emoțional, conștient, coerent și în toate felurile, într-un mod sănătos. Nu am participat la construcția unei relații și de aia sunt singură în momentul de față, pentru că aici avem separare, da? Divorț, poate pentru unii dintre voi, dar asta mă face să învăț ceva. Este, dacă nu am învățat nimic din poveștile din trecut și nu sunt împăcat cu ceea ce am trăit în alte relații, există imaginea pentru unii dintre voi, imaginea unei persoane. Aici vorbim despre a te împăca cu cineva cu care tu ai avut o relație, de care te-ai despărțit, că a fost acum o lună, 5 luni, 6 ani, 25 de ani, nu contează. Aici vorbim despre o împăcare. Dacă ceea ce, hai să zicem așa, veți simți că vreți să vă împăcați cu această persoană, încercați să vedeți dacă sunteți împăcați cu ceea ce s-a întâmplat în relația voastră în trecut, pentru că aici cu Regina de Spade e posibil să fiți voi cei care veți vrea să fiți șeful în casă într-un fel sau altul și să ziceți, da, stai că lasă că în trecut ai făcut tot ce ai vrut, lasă că de acum înainte eu să fiu ăla care comand. Și aici nu e despre asta. Într-o relație suntem doi, nu va funcționa niciodată când unul e cel care dă cu pumnul masă și celălalt este cel care zice da, iubire. Așa că hai să vedem ce facem cu acest aspect. Respectul trebuie implementat indiferent că vorbim despre mine, că trebuie să mă respect pe mine ca persoană, îmi respect deciziile, îmi respect persoana care încearcă să aibă o relație cu mine. Bineînțeles că trebuie să văd dacă mă respectă, asta e foarte clar, că aici e vorba despre o reciprocitate. Într-o echipă toată lumea se comportă la fel, da? Altfel nu funcționează jobul dacă nu e munca în echipă. Dar aici trebuie implementat respectul, sinceritatea și exprimarea
din suflet. Nu răceala, nu critica, nu acel, hai să numim, nu știu, altruism, vezi, Doamne, vai ce persoană minunată sunt eu, te las să vii din nou în viața mea, da? Îți mai dau o șansă, da? Îți mai dau o șansă, acesta îți mai dau o șansă cu ghilimele de rigoare, cu energia reginei de spade. Mare atenție, pentru că nu cred că e ce trebuie. Nu dai o șansă nimănui, tu îți dai o șansă ție să înveți ceva în ceea ce te privește. Atât. În această viață învățăm despre noi. Ne-au făcut să credem că învățăm despre celălalt sau că întotdeauna e despre celălalt, dar nu, în această viață mereu învățăm despre noi. De ce v-ați separat? De ce, sau mă rog, de ce v-ați despărțit? De ce vă doriți să vă împăcați acum? De ce nu vă exprimați emoțiile exact așa cum sunt ele? De ce? Ce faceți cu aceste de-ceuri? Aici avem luna de miere. Poate că pentru unii dintre voi e vorba despre o vacanță sau pur și simplu, nu știu. Va fi o perioadă de lună de miere, poate să fie, dar după aia știți cum e cu luna de miere. Se consumă totul foarte repede, dar dacă nu rămânem pe unda asta cu echipă, suntem o echipă și trebuie să facem în echipă lucrurile, va rămâne doar la această etapă de foc, de lună de miere și atât. Da. Avem porumbelul, pace și seninătate este mesajul. Avem iepurașul, sarcină și frici, atenție, atenție. Și avem perla, ceva ascuns, o perlă ascunsă aici. Dragii mei, ce să zic, eu aș spune că indiferent dacă vorbim despre cei singuri sau cei care aveți o relație, totul se poate remedia, totul se poate, hai să spunem, dacă vorbim despre o împăcare, se poate ajunge la ceva frumos între voi doi de data asta, dacă nu intervine aici această energie a reginei de spade despre care vorbeam. Dacă vorbim despre centrul, este echipa. Dacă vorbim despre pace, serenitate, pace și, hai să spunem așa, liniște, pace, o exprimare emoțiilor fără frică, da? Într-un mod real și cu foarte mult respect față de tine, față de emoțiile tale și față de celălalt. Atenție la frici, încercați să vă eliberați de fricile astea, frica de, pardon, frica de abandon, frica de a ne despărți. Atenție! Aici, pe această filă s-au așezat cărțile astea. Frica de abandon, frica de despărțire și învățați doar să trăiți lângă persoana de lângă voi, într-un mod real, acum și aici. De foarte multe ori ajungem să ne răcim în relații pentru că trăim cu gândul, aoleu, ce frumos și te purtai cu mine acum 20 de ani și acum nu știu ce s-a întâmplat cu tine și stăm și ne facem multe filme în cap, acum și aici, ok. Dacă avem de rezolvat lucruri, ne așezăm și le rezolvăm, vorbim că de aia suntem o echipă. Nu avem de ce să stăm să ne mai ascundem după deget. Trebuie să ne onorăm odată toate emoțiile și tot ceea ce se întâmplă în relațiile noastre. Nu mai ascundem nimic aici. Nu avem ce să mai ascundem. O perlă se află într-o carapace, da, a unei scoici și este o piatră prețioasă, să zicem, într-un fel sau altul. Această relație poate fi această perlă, poate ajunge să strălucească foarte tare dacă și numai dacă învățăm și, bineînțeles, nu mai facem ceea ce am făcut până acum în relațiile noastre. La capătul cărților avem coroana, succes și orgoliu. Orgoliul nu are ce să caute în relații. Eu nu voi obosi vreodată să spun, nici orgoliu, nici mândria
nici nasul pe sus, nici eu sunt mai sus decât tine, nici ego, nici nimic. Nu are ce să caute în relație. Nu are. Nu are. Da. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Potențialul tău este infinit, bineînțeles. Toți avem un potențial imens. Preia controlul propriei tale povești. Ce povești îți spui? Exact ce spuneam mai devreme. Acum și aici este foarte important. Lasă trecutul, lasă idealizarea unui viitor. Acum și aici ce e? Preia controlul poveștii din acum și aici. Lasă fricile și doar conștientizează. Lasă-l să plece. Aici nu vorbim despre a lăsa să plece pe celălalt sau mă rog, nu, aici este ceea ce trebuie să lași să plece, este ceea ce ascunzi. Ce ascunzi în tine? Regina de spade poate fi răzbunătoare, insist, ea poate fi critică, ea e tiranică în momentul în care a suferit, da? Dacă mai vrea să dea o șansă, de multe ori o dă doar pentru stai că ți arăt eu acum că îți plătesc cu aceeași monedă. Lasă-l să plece, acel gând, acea atitudine, dă-o afară din tine. În tine zace o mare perlă, mă rog, în voi, în această relație, zace o mare perlă care nu este văzută deocamdată. De ce? Poate fi din cauza orgoliului, poate fi din cauza suferinței prin care ați trecut, poate fi din multe cauze. Ideea este ok. La început am spus că trebuie să, acum și aici, să fii cu adevărat împăcat cu ce s-a întâmplat în trecut. Din acest lucru sau din această situație poate răsări ceva minunat sau ceva frumos. Ei bine, acest mesaj nu are nevoie de o explicație în plus. Potențialul vostru este infinit. Atâta timp cât începeți să schimbați povestea din capul vostru și să vă eliberați, da? Să lăsați să plece acea atitudine rece și critică și așa mai departe, în parte destructivă, când hotărâm să dăm o oportunitate unei persoane sau unei relații, o dăm cu inima deschisă, regina de cope, o dăm și ne implicăm. Ne implicăm cum trebuie să ne implicăm, cu sinceritate, cu respect și, da, cu adevărat. Și bineînțeles, aici vedem, de aici va răsări ceva frumos. Nu mai am altceva pentru voi. Foarte frumoasă tălarea. Aș spune că nu se repetă multe lucruri din ce vedeam în trecut. Primele 3 mesaje par că încearcă să ne arate că se repetă ceva, dar nu. Pentru unii dintre voi nu cred că este ceva repetitiv. Este ceva ce vrea să vă atenționeze, că trebuie să fiți mult mai atenți în momentul prezent, în fiecare moment prezent din viața voastră, nu doar azi, și mâine va fi prezentul vostru de mâine și așa mai departe. Cam asta este ceea ce se vede, wow, foarte tare tălărea. O pupăcesc, dragii mei, nu mai am altceva, ne vedem data viitoare. Ceau!